Următorul punct turistic, Barranco de las Vacas. Greu cu locurile de parcare, sunt foarte puține locuri de parcare. Am găsit ceva pe marginea drumului, mergem să vedem. Cred că pe aici se coboară. Văd multe urme de pași. Hai să vedem. Te ajut? Mă descurc, mulțumesc. Na, hai să mergem. Intrarea în traseu se face pe sub acest tunel, așa că haideți să mergem. Acesta a fost Barranco de las Vacas, traseu, dar puțin, mult spus traseu. E o Cred plimbare, că 100 de metri. Da, e o plimbare Are toată... de 100-200 de metri, în 5-10 minute, cu tot cu poze, cred că îl faceți. Mergem la următorul loc. Haideți! Drumul către sau dinspre Barranco de las Vacas Vacas se află și micuța localitate Agüimes, pe care mergem să o vizităm. Haideți să o vedeți!
arrugadas y carne de cabra. Da, ne-am oprit aici în micuța localitate. Agüimes. Agüimes, da. Să luăm un prânz, rapid. Da. Aceiași cartofi. Papas arrugadas Da. cu mojo, sosul specific. Eu aici am niște churros de merluza, foarte buni, recomand. Și carne de capră, care e clasică în Canare? Cum e? Delicioasă. Atât de fragedă. Te topește în gură, deci e chiar deliciu. Pentru ceea ce am mâncat, care a fost foarte delicios, am plătit 26 de euro mâncare plus băutură. Deci vă recomandăm micuțul băruleț San Antonio din Agui. Agüimes. Au fost vreo 2 ore plăcute prin Agüimes sau Agüimes, să pronunț cum trebuie, mi s-a transmis că nu pronunț cum trebuie numele localității. E foarte frumos, e mic, cochet, pentru o plimbare scurtă este perfect și pentru mâncare tipică din Canare este locul ideal.